Prezentul filmuleț reprezintă o pledoarie în favoarea drepturilor și libertăților fundamentale ale românilor, prin trecerea în revista principalelor evenimente produse în cele 21 de luni de la instituirea stării de urgență. Statul de drept și drepturile omului reprezintă piatra de temelie a democrației, iar avocatul este garantul apărării cetățeanului față de excesele instituțiilor statului, precum și al păstrării echilibrului între interesul public al societății și interesul privat al cetățeanului. Analiza juridică pe care urmează să o prezint are la bază texte de lege, opinii juridice, practică judiciară, date, informații și statistici obținute numai din surse ori documente oficiale. La data de 16 martie 2020, președintele țării a decretat stare de urgență pe întreg teritoriul României, stare care s-a prelungit până în luna mai 2020. Ulterior, prin hotărârea numărul 24 din 14 mai 2020, Comitetul Național pentru Situații de Urgență a aprobat instituirea stării de alertă la nivel național. Prin legea numărul 55 din 15 mai 2020 s-a instituit pe durata stării de alertă o serie de măsuri temporare și, după caz, graduale, în scopul protejării drepturilor la viață, la integritate fizică și la ocrotirea sănătății, inclusiv prin restrângerea exercițiului altor drepturi și libertăți fundamentale. Iată că de 21 de luni asistăm la exercitarea obligației pozitive a statului de a crea condiții optime pentru asigurarea sănătății publice, dar în același timp asistăm și la o restrângere sistematică a drepturilor și libertăților fundamentale ale omului. La început au fost amenziile. Pe când a intervenit Curtea Constituțională și a anulat ordonanța de urgență care prevedea posibilitatea sancționării cu amenzi usturătoare, românii suportaseră deja amenzi în valoare de 120 de milioane de euro. Potrivit judecătorilor Curții Constituționale, legea nu era suficient de previzibilă și nu existau criterii clare stabilite de lege care să impună cuantumul amenzilor, ci acestea se stabileau arbitrar de către forțele de ordine. Au urmat apoi din ce în ce mai multe hotărâri judecătorești care recunosc nelegalitatea prelungirilor succesive de câte 30 de zile a stării de alertă și care au anulat hotărârile în baza cărora aceasta a fost prelungită. Nu au întârziat să apară nici hotărâri de condamnare a condiționării participării la diverse activități de vaccinare, imunizare sau de testare pe cheltuiala proprie a persoanei în cauză. Curtea de Apel Cluj a statuat în una din hotărârile sale că guvernul a făcut un exces de putere și a urmărit substituirea prin hotărâre de guvern a unei legi organice atunci când a prelungit starea de alertă și a introdus certificatul verde COVID. Avem inclusiv o hotărâre a Curții de Apel București, prin care s-a constatat inexistența actului prin care se certifică pandemia de COVID declarată de Organizația Mondială a Sănătății la data de 11 martie 2020 din cauza nepublicării actului în monitorul oficial. Și lista poate continua. Așadar, începe să se contureze o practică judiciară de anulare a măsurilor restrictive impuse de guvern în toată această perioadă, dar hotărârile pronunțându-se sau rămânând definitive post factum, se periclitează liberul acces la justiție, dreptul la un proces echitabil și dreptul la o cale de atac eficientă într-un termen optim și rezonabil. În aceste condiții, justițiabilul nu mai face față la avalanșa de acte administrative adoptate și chiar dacă atacă în instanță, pe când câștigă, hotărârea este irelevantă și fără aplicabilitate practică, pentru că decizia nu poate produce efecte pentru trecut, dar nici pentru viitor, pentru că la acel moment viitor este în vigoare un alt act normativ în raport de care nu poate produce efecte. Cu toate acestea, chiar și în stare de urgență publică, principiul fundamental al statului de drept trebuie să prevaleze, lucru statuat de altfel de însăși Curtea Constituțională. Redau în continuare un fragment din decizia Curții Constituționale numărul 457 din 25 iunie 2020. Statul de drept constă în mai multe aspecte care sunt toate de o importanță capitală și trebuie menținute într-un mod integral. Statul de drept înseamnă că agențiile guvernamentale trebuie să funcționeze în cadrul legii și acțiunile lor trebuie să fie supuse controlului de către instanțele independente. Securitatea juridică a persoanelor trebuie să fie garantată. A construi prin lege o instituție nouă, starea de alertă,
cu un regim evident mai puțin restrictiv decât starea de urgență, dar care să permită eludarea cadrului constituțional care guvernează legalitatea, separația puterilor în stat, condițiile restrângerii exercițiului unor drepturi și al unor libertăți, contravine exigențelor generale ale statului de drept, astfel cum sunt consacrate de Constituția României. Și am încheiat citatul. Măsurile stabilite de autorități în contextul combaterii pandemiei sunt rezultatul obligației statului de protejare a sănătății publice, dar aceste măsuri trebuie asigurate temporar, nediscriminatoriu și proporțional cu situația care le-a determinat, trebuind să existe un echilibru între drepturile și libertățile fundamentale și restrângerea exercițiului acestor drepturi. Potrivit articolului 53 din Constituția României, exercițiul unor drepturi sau libertăți poate fi restrâns numai prin lege și numai dacă se impune. Restrângerea poate fi dispusă numai dacă este necesară într-o societate democratică. Măsura trebuie să fie proporțională, să fie aplicată în mod nediscriminatoriu și fără a aduce atingere existenței dreptului sau a libertății. Așadar, pentru ca anumite drepturi ale persoanelor să fie restrânse, trebuie îndeplinite cumulativ aceste trei condiții. Ingerința să fie prevăzută de lege, să urmărească un scop legitim și să fie necesară și proporțională într-o societate democratică. În continuare, aș vrea să analizăm condiția privind necesitatea și proporționalitatea măsurilor de restrângere a drepturilor și libertăților fundamentale, îndreptându-ne atenția asupra datelor statistice, obținute numai din surse oficiale, urmând să las în sarcina voastră posibilitatea de a vă formula propriile concluzii cu privire la legalitatea, necesitatea și proporționalitatea restrângerilor într-o societate democratică. Potrivit site-ului mai.gov.ro și datelazi.ro, de la începutul pandemiei și până în prezent s-au înregistrat 1.791.502 cazuri confirmate de COVID. Din acest total, 1.711.942 de persoane s-au vindecat. Deci, dintr-un 1.789.539 de persoane confirmate cu COVID, 1.707.968 s-au vindecat, adică 95,56% din populația infectată s-a vindecat. De la începutul pandemiei și până în prezent, adică în aproape 2 ani, au decedat 57.531 de persoane, adică 3,21% din cei confirmați cu COVID. Iar din acești 57.531 de persoane, 93,2% din ele aveau cel puțin o comorbiditate asociată. Referitor la condiția necesității și proporționalității măsurilor, pentru a pune numărul persoanelor decedate de COVID în perspectivă, vă prezint în continuare informații furnizate de Centrul Național de Statistică cu privire la primele 3 cauze de deces înregistrate în România în anul 2020. 38.578 de persoane au decedat în anul 2020 din cauza unor boli ale aparatului respirator, fiind luate în calcul și decesele cauzate de COVID. 49.769 de persoane au decedat în anul 2020 din cauza tumorilor, adică din cauza diferitelor forme de cancer, la stomac, la trahee, la sân, la prostată și așa mai departe. Și 162.780 de persoane au decedat în anul 2020 din cauza bolilor ale aparatului circulator, adică hipertensiune arterială, infarct miocardic, boli cerebrovasculare și așa mai departe. Este principala cauză de deces în România, de peste 3 ori mai mortală decât COVID-ul, dacă ne raportăm la cele 57.531 de decese acumulate în urma COVID-ului în 21 de luni. Cu toate acestea, inamicul sanitar numărul 1 în România continuă să fie pandemia de COVID și din acest motiv, începând cu data de 9 decembrie 2021, s-a prelungit cu încă 30 de zile starea de alertă pe întreg teritoriul țării, în condițiile în care incidența cazurilor de COVID este în continuare în scădere în toată țara, iar în București rata de incidență cumulată, calculată la 14 zile, este de 1 la 1000 de locuitori.
avem o persoană infectată la 1000 de locuitori. Se naște astfel întrebarea legitimă: de ce restul de 999 de persoane sănătoase sunt prezumate a fi bolnave și sunt îngrădite în drepturi, unele mai mult, altele mai puțin? Se răstoarnă prezumția de sănătate a omului și se ajunge la situația absurdă în care omul sănătos trebuie să-și dovedească starea de sănătate fie prin trecerea prin boală, fie prin vaccinare, fie prin testare pe banii lui. Nu mai vorbim de faptul că orice alte afecțiuni ar avea omul, oricât de grave, sunt irelevante în ochii autorităților. Cât despre această așa zisă relaxare a restricțiilor în luna cadourilor, abordarea cu atitudine de îndurare, de bunăvoință, de milostenie a preanalților la adresa neînsemnaților nevaccinați, care sunt totuși peste 60% din populația țării, este sfidătoare, discriminatorie și neconstituțională. Se ajunge la situația absurdă în care o persoană vaccinată, dar netestată, să fie purtătoare a virusului, dar neîngrădită în drepturi, iar persoana nevaccinată să fie testată și nepurtătoare de virus, dar obligată să plătească sute de lei pentru aceleași privilegii ca vaccinații. În această situație, însuși scopul instituirii stării de alertă a măsurilor și a certificatului verde devine steril, nul, zadarnic. În sarcina cetățeanului nevaccinat se naște obligația de a suporta din propriul buget cheltuieli aferente testării, certificatul verde fiind oferit chipurile gratuit, când în realitate costurile aferente celor 120 de milioane de doze de vaccin achiziționate de statul român sunt suportate tot din buzunarul românilor. Lucrurile degenerează în așa o măsură încât persoana vaccinată este considerată sănătoasă de plano și beneficiază de diverse privilegii, în timp ce persoana nevaccinată este prezumată a fi bolnavă, dreptul la sănătate îi se transformă în obligație, iar nevaccinatul se transformă într-un proscris, un soi de persona non grata. Impunerea condiției de a fi sănătos pentru exercitarea unor drepturi și libertăți fundamentale constituie o încălcare flagrantă a Constituției României, a Declarației Universale a Drepturilor Omului și a Convenției Europene a Drepturilor Omului, astfel cum în mod judicios a statuat și Curtea de Apel București. Nu trebuie să pierdem din vedere nici faptul că, pentru orice procedură medicală, trebuie să existe consimțământul persoanei exprimat liber și în cunoștință de cauză. Potrivit legii privind drepturile pacientului, pacientul are dreptul de a fi informat cu privire la serviciile medicale disponibile, precum și la modul de a le utiliza. Potrivit codului de la Nuremberg, ce a definit un nou etalon în etica medicală în perioada postbelică, consimțământul voluntar al persoanei umane este absolut esențial. Persoana trebuie să aibă o cunoaștere și o înțelegere suficientă a subiectului și a efectelor adverse care să-i permită o decizie în deplină cunoștință de cauză. Oricum pot fi informați cetățenii, în condițiile în care Comisia Europeană a secretizat cel puțin o treime din fiecare contract încheiat cu producătorii de vaccinuri, printre care Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson și alții. În ceea ce privește certificatul verde, trebuie făcută o precizare importantă din punct de vedere al datelor cu caracter personal. Certificatul verde include informații personale precum nume, data nașterii, emitentul certificatului și un identificator unic al certificatului, printre altele. Protecția acestor date cu caracter personal este un drept consacrat de Carta Drepturilor Fundamentale ale Uniunii Europene, care în articolul 8 prevede că orice persoană are dreptul la protecția datelor cu caracter personal care o privesc. Totodată, legea drepturilor pacientului prevede că toate informațiile privind starea pacientului, rezultatele investigațiilor, diagnosticul, prognosticul, tratamentul, datele personale sunt confidențiale chiar și după decesul acesteia. Informațiile cu caracter confidențial pot fi furnizate numai în cazul în care pacientul își dă consimțământul explicit sau dacă legea o cere în mod expres. Dar chiar și în situația în care legea o cere în mod expres, nu poate fi admisă efectuarea verificărilor de către personal necompetent sau necalificat din punct de vedere medical, precum agenți de pază de pe la mall-uri sau din centre comerciale. Aceste măsuri nu fac decât să divizeze populația în două tabere și să creeze discriminări și limitări ale unor drepturi fundamentale. Principiul egalității în fața legii și interzicerea discriminării sunt consacrate de Convenția Europeană a Drepturilor Omului, de către Carta Drepturilor Fundamentale a Uniunii Europene și de către Constituția României.
Potrivit articolului 16, egalitatea în drepturi din Constituție, cetățenii sunt egali în fața legii și autorităților publice, fără privilegii și fără discriminări. Cu toate acestea, am ajuns să fim împărțiți pe caste, precum în Roma antică, în honestiores și humiliores. S-a ajuns la situația oximoronică în care toți cetățenii sunt egali în fața legii, dar cei vaccinați sunt mai egali decât alții. Curtea Constituțională arată că nesocotirea principiului egalității în drepturi are drept consecință neconstituționalitatea privilegiului sau a discriminării și că neconstituționalitatea privilegiului impune eliminarea privilegiului nejustificat acordat. Prin toată strategia de combatere a pandemiei, statul militează exclusiv pentru vaccinarea populației, cauzând panică, angoasă și o anxietate fără precedent, generate în special prin referire la incapacitatea de spitalizare, prin numărul insuficient de paturi disponibile la ATI. Pornim televizoarele și ascultăm cu teroare știrile că nu sunt paturi libere în secțiile de ATI COVID ale spitalelor din România. Se naște astfel întrebarea: câte paturi COVID a pus la dispoziție statul român, având în vedere că luptă de aproape 2 ani atât de aprig împotriva pandemiei și instituie atâtea măsuri privind managementul situațiilor de urgență? Ei bine, potrivit Planului Național de Reziliență față de recrudescența COVID-19, publicat pe site-ul Ministerului Sănătății, la nivel național sunt 1522 de paturi COVID. 1522 de paturi la ATI în toată România. Dacă informația este eronată, înseamnă că site-ul Ministerului Sănătății nu este actualizat. Nu poate trece nemenționată situația din perioada iulie-septembrie 2021. Pe de o parte, se trâmbița distanțarea socială, pe de altă parte, se organizau festivaluri mari. Însă, când a venit vorba de deschiderea noului an școlar, părinții se călcau în picioare pe la porțile școlilor, nepermițându-li se accesul în curte pentru a-și preda copiii în siguranță, în grija învățătoarelor sau a celorlalte cadre didactice.